Uite de aici, ce nebunie. Bă, și pe pantalon. Deci nu pot să mă opresc. S-a meritat să stau până acum flământ. Uai, ce fac acum? Uai, cum e mașină? Trebuie să mă șterg cu asta de parbriz. Nu pe gură, mă, că am șterjantele. E prea uns, prea gras, gustul rău. Salut, eu sunt Adrian și astăzi vom căuta cel mai bun burger din oraș. După ce am testat cea mai bună pizza și cel mai bun sushi din oraș, a venit și rândul burgerilor din oraș. Așa că vom merge la câteva dintre cele mai cunoscute locații de unde vom putea la burger și vom vedea unde îl găsim pe cel mai bun. Dar până să începem, nu uitați să dați un like și share acest videoclip, să lăsați un comentariu în care să scrieți ce mai vreți să vedeți pe acest canal. Nu uitați să dați subscribe canalului, link-urile către Instagram și TikTok le găsiți jos în descriere. Acum, hai să vedem unde găsim cel mai bun burger din oraș. A revenit fratele vostru, după cum ați putut vedea, am fost la Bulldog, unul dintre cele mai cunoscute locații din Timișoara din care poți să iei burger și printre cei mai buni burgeri din oraș, cel puțin așa zic recenziile. Și am luat un Bulldog clasic cu cartofi prăjiți și cu un suc din cama Pepsi. Tot a fost 47 de lei și ambalajul ăsta a fost 2 lei. Și hai să vedem cum stă treaba în interior, să vedem ce avem aici. Opa, deci avem suculețul, am luat un Pepsi ca să fie treaba, că o zis Mihai că lui trebuie Pepsi, ține Pepsi. Și avem aici cartofii prăjiți, văd ceva cartofi prăjiți, deci avem ce să mâncăm de 47 de lei, două sosuri, am luat cred că ceva clasic aveau ei pe acolo și am luat acest burger care uitați-vă cât e de mare. Uitați-vă cât e de mare e acest burger. Ăsta zici că este cheluțul al lui Dorian, că e Bulldog, da. De fapt, că de aia și vine Bulldog. Și fain și ambalajul, deci nu numai că e pus așa într-o cutie foarte mișto, care costă 2 lei, nu mi se pare chiar așa mult 2 lei cutia asta. Așa cum arată. Și are și folia asta aici foarte mișto, Bulldog, arată ce trebuie. Bine. La 47 de lei, ia să vedem cum stă treaba, 47 de lei cu tot cu cartofi. Deci tot a fost 47 de lei. Mamă cum arată, cum miroase, mamă cum miroase, deci efectiv forță. Și avem aici, uite aici e carnea, deci se vede carnea, avem salată, avem cheddar, avem sos, avem castraveți murați și cred că avem și bacon, dacă nu mă înșel, avem acolo, dar sosul ăsta, cred că este sosul acesta din cutie, așa pare să fie, da, exact același sos, dar nu avem șervețele. Opa, asta e un pic, e o problemă. Opa, trebuia să fie și șervețele, hai să vedem. Uitați-vă cum arată încă o dată, acest burger la 47 de lei, deci arată ca lumea. Uite ce e în interior, uite de aici, ce nebunie. Și cald, eu zic că va fi forță. Încă o dată Bulldog, una dintre cele mai cunoscute locații din Timișoara în ceea ce privește burgerii. Da, ai sărit pe el, nu gluma. Mamă, dar sosul ăsta, sosul ăsta e nebunie. Deci din prima simți sosul și simți acest bacon. Deci inițial nu-l văzusem chiar așa bine, se vedea, dar parcă nu chiar ca lumea. Și simți baconul ăsta ca lumea. Deci se vede aici în interior, nu știu dacă se vede clar pe cameră, arată ca lumea, uite cum arată castravetele ăsta, care se va prăpădi prin mașină, sunt 100% convins. Și cald și are foarte mult sos. Grijă mare că vă murdăriți, deci prin mașină s-ar putea să faceți multă mizerie. Dar se merită. Sincer, merită. 47 de lei un burger, dar ai și cartofi. Ia să vedem cum sunt cartofii, dacă tot suntem aici. Luăm deocamdată fără sos. Deci avem și varianta wedges, dar când am setat din aplicație, pentru că poți să iei doar de pe telefon sau poți să vii aici, dar nu poți să faci comandă să-ți vine acasă. Când faci comanda pe telefon, setezi acolo ce cartofi vrei și așa mai departe. Deci au un site foarte interesant, foarte mișto și vii și ridici direct comanda. Frumos. Bă, și cartofii ăștia sunt diferiți de cei de la Mac. Cei de la Mac clar sunt altfel. Te-a dat 47 de lei aici și a luat toate chestiile astea și a merge la Mac și a dat pe un Big Mac cu extra undeva la 35-40 de lei. Cred că mai bine vreau să dea așa ceva. Oricum e burger ăsta. Și cheddar-ul ăsta. Deci este o nebunie, sincer. Nu mă așteptam să fie chiar așa bun. I-am mai mâncat de la ei, dar parcă acum, nu știu, poate și de foame mi se pare extrem de bun. Eu intenționat n-am mâncat nică toată ziua. Mai avem încă cel puțin două locații în care vom merge, tot la fel de cunoscute în oraș, cu recenzii foarte, foarte bune. Deci ne-am uitat la recenzii să fie peste 4,4, 4,5, dar să fie și multe recenzii, pentru că existau multe locații care aveau 4 dar aveau mai puține recenzii. Având un număr mai mare și o notă mai mare, evident că este și mai bun. Exact, erau multe locații cu 5 stele, dar au 3 note. Deci uitați-vă cum arată, încă o dată mai au o gură și eu zic că e forță. Deci sincer, clasicul, aveau mai multe. Ce de pe mamă! Bă, și pe pantalon. Frumos. Se merită, chiar dacă te murdărești prin mașină și așa, merită. Aveți grijă, mamă, dar aici simțim foarte cald. Știi ce înseamnă asta? Că e sosul care atârnă, e aici, în locul ăsta, e foarte cald. Vezi cum mănânci, vezi că ai pus-o. Deci încă o dată, uitați-vă cum arată. Classic burger de la Bulldog, mai existau vreo 6 sau 7 variante. Erau și ceva cu halloumi, ceva cu foarte picant. Erau Inferno. Deci ăla cred că avea această chiflă neagră complet. Deci ăla arăta bine, dar mi-era că nu pot să mănânc dacă e prea iute. Și am zis că mai bine merg pe ceva sigur și bun. Clasic, alea. Dar deci până acum e primul, dar mi-e greu să cred că în celelalte locuri va fi mai bun, pentru că ăsta e forță, da? Poate rămâne surprins. Mai există două locuri foarte cunoscute, acelea au cred că notă și mai mare decât locul ăsta, așa că ar trebui să fie mai bun, nu? Teoretic. Nu-l ierta. Carnea e foarte moale, cumva. Ce trebuie? Sincer, e chiar ce trebuie. Deci nu pot să mă opresc. Așa-i. Mi-au gura. Și sosul ăsta e ca lumea. E ca lumea rău de tot. Ia să testăm acești cartofi, dar cu sosul ăsta, să vedem dacă e același sos. Uitați-vă cum arată. Arată bine. Clar e același sos, dar și sosul ăsta e foarte bun, efectiv.
Nu-mi dau seama cu ce îi, dar e ce trebuie. Deci, per total, părerea mea că merită 47 de lei, 49 de lei cu tot cu ambalaj. Nota până acum e 10. Ok. Nota poate să difere în funcție de ce urmează la celelalte două locații, dar nu cred că va coborî sub 9,50. Deci, la cât e de bun, sincer, nu cred. Ok. Ia-te cum arată. Ești cum arată. Deci arată Bă, ca e lumea. genial. Deci 2 lei se merge, nu-i mult. Mai bine o iei așa, o iei acasă să o ai de muzeu, așa. Îți dai seama. Mama. Îi ce Mamă, trebuie. dar și miroase ca lumea. Îi ce trebuie. Ca lumea, mama. Ia să vedem, domnule. Deci miroase într-un mare fel, da? Ia. Nu. Ma, ia zi. Bă, îi. S-a meritat să stau până acum flământ. Îi ce trebuie. Mamă. Uitați-vă cum arată. Și arată bestial, efectiv arată bestial acest burger. Ia uite sosul care ziceai tu. Wow. Uite să arătăm ce e tăticului, nu? Dar eu nu vreau să-mi fac ceapa, dar inclusiv ceapa este bună. Aici. Dar nu e caramelizată. Nu, așa cum e. Mamă, ce bună e carnea, iar super fresh. E așa Cheddar ăsta mare. care pătrunde de carnea, cu cea frunze, să fie acolo și cât de cât de healthy și voi. Păi, Și aia chestia e asta, asta. păi da. Arată ca lumea. Arată ca lumea, miroase ca lumea și e gustul așa, nu știu, un fel de curcubeu pe cerul gurii, zici că mănânci de Culorile. Uite ce culori are. Da. Ca lumea, a? Venit, văzut, mâncat, plăcut. Plecat, dormit. Ia. Lămurește. Doar bun, mai bun ca aia de la mea. Dă-i și cu sosul ăla. Dă-i cu sosul ăla. Uite cum arată sosul ăla. Sosul cred că e genul ăla de sos clasic de burgeri. Dar e foarte bun. E bun. Aici. Recenzia nu-i degeaba de pe site-ul lor. De pe Nu, deci Google. n-au plătit. Nu plătit. Nu-ți boți pe acolo, a? Mai bun. Jur, deci, vine să fiu și eu ca și David, să nu zic nimic, dar o să mănânc, știi? Deci, de așa trebuie să mă controlez puțin așa și să mai și spun câte ceva. Bă, bun, nenorocire. Momentan o să dau 9,80 ca să vedem în funcție de ceilalți dacă rotunjim la 10 sau nu, pun 9,75. Și în funcție de celelalte două o să revin să aproximez ori în sus la 10, ori în jos la 9,50. Pe cum ai spus și tu, sub 9,50 n-are cum. Cartoful știu cum arată. Deci tu, deci e cea când zici că ai cea vegeta pe el. Deci dacă e să scazi cartofii și să scazi și sucul, deci scazi undeva la 10 lei, îți vine undeva la 37 de lei burgerul. Cartofii ăștia sunt foarte buni. Dar sosul ăsta v-am spus, că la culoare e același ca și orice sos de burger, dacă ai te uiți la restaurant. Dar gustul e cea aparte, adică nu toate sunt la fel de bune. Am revenit din Dumbrăvița, de la Papa Mobil mai exact, uitați-vă cum arată, deci am primit și o pungă foarte mișto. Avem și o cutie foarte mișto. Nu la fel de mișto. Și acest burger a fost 39 de lei, am luat tot un clasic să fie comparabil, nu clasicul dintr-o parte cu clasicul din alta. Nu era, cutia arată chiar la fel de bine, nu chiar la fel de bine. Era mai mare pentru că aveam și suc la 47 de lei, de fapt 49 cu ambalaj. Aici avem la 39 de lei plus 2 lei ambalajul, avem burgerul și cartofii. Și uitați-vă cum stă treaba. Doar că la acești cartofi sunt doar cu sare, nu avem sos pe lângă. Deci cumva se justifică și diferența asta de preț. Dacă e să iei burgerul, cam tot pe acolo, e 39 de lei, 38 de lei, tot pe acolo stă treaba. Și hai să vedem cum stă acest clasic burger. Mamă, ce asta, mă atacă gâta. Și hai să vedem cum arată acest clasic burger. Mi se pare că este un pic mai mare. Cum îl simt? E un pic mai mare. Bă, de miroase extrem de bine și ăsta. Vrei să te minți? Ar trebui să fie ceva echivalent cu ce am luat de dincolo. Și uitați-vă cum arată. Deci, sălățoaica ca lumea, sosuleanu care seamănă la culoare, doar că avea și ceva puncte roșii. Nu știu care era diferența. Avem ceapă, avem baconul, cheddarul, carnea și castraveții. Cam în mare ingredientele cam tot aceleași. Cam același lucru și sosul seamănă foarte bine, cel puțin la culoare, n-are picățelele alea, nu știu ce erau alea dincolo. Și hai să vedem cum e. Deci încă o dată, mamă, o curz deja. Mamă. Încă o dată clasic burger de la Papa Mobil de data aceasta. Seamănă un pic la gust, dar nu e chiar același lucru, deși ingredientele sunt cam aceleași. Sosul ăsta e un pic diferit, duce mai multă maioneză cumva, ceva de genul ăsta, dar nu chiar. Deci are un gust diferit. În esență, ingredientele sunt aceleași, carnea ia să mai iau o gură pentru că am mâncat doar foarte puțin. Se simte din start cumva așa dulceag. E un pic mai dulce decât celălalt burger de la cealaltă locație și ăsta e foarte bun. E ce trebuie. Acum încă nu-mi dau seama dacă este peste sau e sub. Tind să cred că e cam la aceeași notă. Tot un 10, a zice. Două locații foarte, foarte bune. Nu-s degeaba recenziile alea de pe Google, sincer. Uite-te cum arată. Uite-te cum arată nebunia asta. Și așa vizual mi se pare că e mai mare, nu, Mihai? Parcă e un pic mai mare decât dincolo. Nu cu mult. Și văd că are și roșii. Altă avea roșii? Nu. Văd că are aici roșii. Și chiar e foarte, foarte bun. Seamănă mult la gust. Ceapa asta nu este caramelizată. Salata asta chiar se vede că e fresh. Roșiile astea îi dau așa cumva o tentă mai de fresh decât cel de dincolo. Deși tot clasic, doar prin prisma faptului că are roșii și salata asta. Dar salata era și dincolo. Ceapa asta fiind fresh, iar îi dă așa o notă de mai fresh, să zic așa. Între ăsta și ăla, cred că totuși l-aș prefera pe ăsta. Dar asta ține și de gusturi. E diferența foarte, foarte mică. În mare e cam același lucru. Dar nu știu, parcă un pic mai mult îmi place ăsta, poate pentru că are mai mult sos. Pare să aibă mai mult sos decât celălalt. E sosuleanu. Dar nu
avem sos la cartofi. Ăștia sunt mai mult spre wedges. Wow, Mai cum mult. arată, mamă! Deci ăștia arată ca lumea. Trec niște ciorbe deasupra, că nu ne faci un topping pe ăsta. Deci uitați-vă cum arată. Ia. De fapt nu era rău cu tu de seama că practic ajungeam viral. E bun, deci sincer chiar e foarte bun. Obvious. Cartofii sunt mai buni decât dincolo. Dar noi nu prea putem compara că nu erau wedges, dar nici ăștia nu chiar sunt. Ne simțiți La rău. cantitate cam același lucru. Sincer aș merge, cred că totuși pe ăsta. E foarte mică diferența. Uitați-vă încă o dată cum arată. Ce îmi place foarte mult e sosul ăsta. De sosul și că e mult mai mare burgerul. Nu că aș putea eu să mănânc acum toți burgerii ăștia pe care am luat. Dar carnea asta are un gust foarte bun, e așa moale, e ce trebuia. Ce mi se părea dincolo, simțeam mult mai puternic baconul. Aici parcă nu-l simt chiar așa. Dar în mare, cam același lucru. De sosul îi zice sos papas. Cam ăsta e sosul ce l-am luat. Mai existau alte tipuri, dar sosul ăsta papas, ăsta e numărul 1, sincer numărul 1. Acum facem testul materialului. Facem testul materialului. E mai mare cutia pentru că mai ai... premium? Parcă ăsta din dreapta. Aia e mai premium. Mai premium pare asta. Mai premium pare Cu asta. pipei. Facem testul pipei-ului. Mie, care îmi place culoarea albastră, Arată mai bine. arată mai bine asta. Dar și asta Ca arată și bine. design. Amândouă arată spectaculos, dar asta clar bate ca și design. Mirosul foarte bun, la fel ca și cealaltă. Și la aspect sunt foarte similare, de la chiflă, Nu, e cam la același lucru. ingrediente. E cam același lucru. Și la gust o să vezi că e sosul un pic diferit, dar foarte puțin. Am văzut și că chifla mi se pare un pic mai moale. Cred că e carnea un pic mai moale. Carnea nici nu o simți când o mănânci. Da, e exact textura de vită. Asta mi se pare foarte tare. Că efectiv chiar se moaie în gură, se topește în gură. Efectiv are senzația de vită. Mie mi se pare că și chifla un pic diferită. Chifla foarte puțin, dar nu e sesizabil. Deci burgerul pe ansamblu, cam același lucru. Eu. Mamă, Bă, noroc că Bă, Mihai. am luat asta. Am luat de la nenorocit, m-am foarte bun. Dacă e să mă întrebați la bani, ești un pic mai bine la asta, nu-ți trebuie tot timpul neapărat suc, așa că merge și un 41 de lei. Dar dacă vrei și suc, mergi dincolo, ai 49, cred că poți să iei suc separat. Păi eu zic că asta e 10. Foarte, foarte mică diferență între ele. Nu. Noroc că e doar un pate micuț. Uite-te cum arată. Arată. Și roșia aia dă un gust ca lumea. Aici, cum ai zis, tu parcă nu ești comparat direct. Că nu e același lucru. Nu e același lucru. Dar Erau oricum, nu știu pai dacă și era- ăștia mi se par mai bine condimentați. Au cea condimente mai Da. special. pe bază cartofi. Uitați-vă cum arată. Deci Face asta bani, da? 10. Asta e 10 și ăla dinainte 9,75. Deci am vrut eu să mănânc partea plină de sos, am vrut. Asta este urmare. Am revenit și cu ultimul burger, deci am fost la Boom Burger, care are nota 4,7 din foarte, foarte multe recenzii, deci ar putea fi chiar pe primul loc în Timișoara. Ia să vedem și cum arată. Bă, omule, uite cum curge asta. Uite-te și tu cum curge. Uite de aici cum e asta. Problema e că mă voi murdări rău de tot. Fratele vostru și-a făcut aici babețică, ca să nu fie discuții că dau pe mine. Și uitați-vă cum arată nesimțirea asta. Uite-te și tu cum arată nesimțirea asta. Mamă, dar cum curge. Uai, mamă, e jale și n-avem șervețele. Mamă cum arată. Deci uite-te cum arată. Mi se pare că arată cel mai bine dintre toate. Deci nu e așa mare ca la restul, a fost 42 de lei. Arată ca lumea, ia să vedem cum e. Boom Burger din Timișoara, nota 4,7 din foarte, foarte multe recenzii, ar trebui să fie cel mai bun din ziua de astăzi. E bun. Doar că De la bun e bun. carnea e mult mai tare, are foarte mult sos. Păi văd că e necat în sus. Adică cred că o scăpat carnea. Deci e efectiv înecat în sos, uitați-vă cum arată. Nu e la fel de fresh ca celelalte, nici nu e clasic. E Boom Burger, e burgerul lor, cred că fac o mizerie. Am belit-o că nu avem cu ce să ne ștergem, mă. Da. Am pus-o. Uitați-vă cum arată. Măcar arată bine, chiar dacă ne murdărim. Sau mai bine zis, mai bine murdărim mașină. Uai, cum arată. Parcă totuși ar merge pe ale alte. Are un sos interesant, are un gust interesant, dar e foarte gras. Deci e gras de la sosul ăsta, cred că. Se vede că are foarte mult sos. Sosul e necat în sos. Are cheddar-ul, are castraveți murați, are acest bacon, ceapă și carnea. Și salată, ceva salată. Din punctul meu de vedere, e sub celelalte. Asta ar merge undeva la nota 9. E totuși prea mult sos. Foarte, foarte mult sos și dai pe tine e jale. Deci, efectiv, e prea mult sos. Deci e bun sosul, dar e prea mult. Uitați-vă cum arată, cum curge. Deci, uite de ce e aici. Uite de ce e aici jos. Bă, să nu bagi microfonul în el, că s-a terminat. Man. Deci, burgerul este bun, dar este de nota 9. Adică are un gust diferit un pic de celelalte două, sunt diferite. Clar e diferit. Carnea e mai tare, deci nu se topește așa. Părerea mea că merge undeva pe nota 9, dar clar pe locul 3. Foarte, foarte mult sos. Dacă n-avea așa mult sos, cred că mergeam mult mai bine. Băi, jale. Uai, ce fac acum, mă? Uai, cum ies din mașină. Chiar n-am dat pe mine. Măcar atâta. Am revenit aici și avem setup-ul lui Mihai, deci un setup bulldog. Combinație bun bulldog, adică bulldog și cu bun burger. Bă, arată bine. Deci de arată, părerea mea că arată bine. Arată cel mai fain, de adevăr. Chifla arată cel mai fain între toate. Adică mensulan. Bă, foarte gras. E gras. Bă, gras sau. Deci de gras e gras, dar uitați-vă cât sos. Are problema, cred că prea mult sos, ha? Cred că au scăpat burgerul, eu cred că să se mai șterg cu asta de parbriz. Nu pe gură, mă, că mai am ștergente. Așa e jantele?
Deci uitați-vă cum arată. Bă, de arată ca lumea. E de acolo. Gustul e rău în sensul că e prea uns, prea gras, prea mult sos. Dacă îl luam pe ăsta când eram flămând, tot nu puteam să-l gata. Adică, na. Singura chestie mai mișto e chifla, care e într-adevăr deosebită, vă zice Razi. Foarte uns, Deci uitați. știi tu, da, știi tu. Asta e singura lui problemă. Faptul că e foarte uns. Extrem de uns. Top. 8 rămâne, da? Da. Ingredientele sunt bune. Da. Fiind mult prea uns, prea gras. 8. 10. Merge aprov, dar nu e foarte. 10 Papa Mobile, 975 Bulldog, corect, și ăsta 8. Și cam acesta a fost și vlogul, deci pe primul loc cu siguranță a fost burgerul de la Papa Mobil, pe locul 2 a fost cel de la Bulldog, iar pe locul 3 cel de la Boom Burger, undeva cu nota 8.59, mi-ai dat top de dau un 8.50 pentru chifla aia. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și share acest videoclip, să lăsați un comentariu în care să scrieți ce mai vreți să vedeți pe acest canal, nu uitați să dați subscribe canalului, link-uri către Instagram și TikTok le găsiți jos în descriere. Eu am fost Adrian, în spatele camerei a fost Mihai și numai bine, pe data viitoare. Ciao!